Ia uite-l mânca la supermarket. Face cumpărăturile. De moș. Moș Crăciun. Mai bahu Pașca ta aici. Și acum stă la rând la casă. Achită cu cardul acum. N-are contul prea mare. Mai lasă. E bine că are bonuri cadou. E cam mare, cu atât de câte mașini pe aici. Gata. Gata. A achitat. Plec fericit acasă. Merry Christmas. And Happy New Year. A legat de Maiba. Opa. Am cu pană. Ia uitați. I-a dat o scânteie. Da. A dus. Pleca cu scârțieli.